prieteni, eu sunt și astăzi o să fac un nou episod. Trebuie să-mi pun facecam-ul. Gata, mi l-am pus și tot Brawl, ca de obicei. Dacă nu mai mă văd. Gata, am puțin mai mic. Mai bine așa. Am făcut și 6000 de trofee, sau mai bine fără facecam. Am făcut 6000 de trofee. Dați-ne pe 8 bit. Și poate să dăm niște meciuri. Și la 10 abonați, să nu uitați, la 10 abonați să dau un cont de 14.000 de trofee. Deci, yay! Hai să vedem dacă câștigăm. Dau 4-5 meciuri și închid episodul. Hai să vedem dacă captă meci. Pe afară, nu contează. Hai să jucăm. Nu puteam o camera ca să nu costă și ceva de trofee. Mă pe bul, repede să scăpăm de el. Să știu că a scăpat de un bul. Că am murit de el. Nu am murit tot, nu de el. Cam bine eu părăm. Ai leleleleleu. Vreau să cum copii. Da, bine să și până să fac 7000, desigur o să filmez ca să fie bine. Șaste 672 pe adică wow. Păi cam bine cu pică rapid. Sofia. Vreau să mă pas. Roboții, nu încoace roboții. Nu putem fi posibil ca meciul ăsta. Încă... Doamne! Hai mă întaci. Nu să mi-au răpățit. Poate știi timp? Nu știu. Nu, adică să mă uit să știe că eu nu vreau să mor. Cap. Nu știu dacă și a fugit pe care scap. Hai că asta e ultimul robot și nu vreau să mor. Dar fai așa că cam așa. Pur și simplu am murit-o. 3 minute de meci, dau și niște meciuri de bravo, cap, duce. Bă, și bine, vencem următor giriot și de aștept să ajung aici și totul să fie bine și hai să jucăm și un meci de Brawl Ball. Dau și unul de Hozon și mai dau că unul de solo și asta e și care e foarte bine, că nu știu, mereu. Aici bățim mai repede, că n-are legat voi de obișnuit. Eu am dat, dar nu mi s-a dus hip special. Cam bine. Mai bine, nu știu. Jocul Leon, care eu fac cu... Ce am eu cu Nita? El joacă cu tine, să nu putea să te rog. Pauele!
serie pe felie. Gol, easy peasy. S-a întors și frate, că, na, tot eu star player, deci, bine. Ha, sau rămânem cu Hozonul ultimul, nu, cu prea puțin. Hai să dăm Hozon. Nu. Poate să-l mă duc, știu. Până merg eu. Nu roșă. Hai că ești poca noastră să face. Alora, adică nu știu să face. Ce trebuie? Încerca să mă feresc cu rapid, să te ferești. Haideți să vedem dacă putem câștigăm easy peasy, câștigăm. Ce vreau mai repede? Am câștigat. Easy peasy match. Hai dăm încă unul. Nu mai dăm. Cât are 7 minuțele, bine. Și mai un match. Hai la două, hai. Totuși mai cât am atât. Ai, nu știu ce am. Dăm și două. Și facem să închei de clipul. Și vreau să dați like și subscribe. Și doar dacă vreți. Dacă nu... Na. Nu știu ce am mai... Deci ce m-a apăsat mai de urmă. Da, care totuși alergă mai repede. Nu înțeleg. Nu? Deci, în urma mea. Nu. L-ați văzut? N-a făcut. Hai și pe șeri, desigur. De siguranță. Ia vină tu. Și de mine. Nu. Bune, următorul coechipierului. Bun, sistema. Control pe echipierul. Cred că nu am fost pe power. Nu mă interesează. Ai bă, știu ce fac? Ați fac? Ați făcut, nu-i nimeni aici pe aici. Mă duc să o mor pe din 5, 4, mai să mă orice așa. Știu că a fost easy match-ul. Easy peasy, easy a fost match-ul și cam atât a fost episodul. O să ne vedem data viitoare, deci la revedere!